găsit la un nou videoclip pe canal. Să facem un nou video și nu stătea camera bine. Și mi-a căzut fix în idă. Și azi ne jucăm Dead on Dive. Și dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, clopoțel și să vă abonați. Că o să fac mai multe episoade. Până o să mai caut joculețe. O să mai fac Minecraft. Mai fac multe chestii, dar să nu fiu că m-am încurcat, mai mă încurc și eu. No, că e prima mea zi de episoade. Zici voi cum e. Toți youtuberii nu știu ce să zică în primul videoclip, numai unii. Eu, așa, hai să mergem și ce am să zic. O să mai fac un episod, nu știu, pe la 5 jumate, așa, cu reacții cu Freddy. Scuzați voțile, dar asta e altceva. Și bun, hai să mergem și să punem așa. Așa. Scuzați vocile! Uite-te un pic pe ceasul ăla. Nu. Nu pe videoclip. Numai abia ce-am pecat, firea. Las că o să mai fac episoade. Stai liniștiți. Continuăm și noi. Să aproape pe 0. Să aproape pe 0, cred. Nu știu ce să mă uit. Spre 0. Dar tot. Merge mașina mea. Cred că ăsta e un bug. Eu merg foarte repede. Nu știu cât am la oră. 600 la oră. E cum am 4000, nu știu cât. Nu știu cât, că nu prea știu să număr. Bine, știu să număr până la 120. 120. Restul nu mai știu să... Atâta. E cam multice. Da, ok. Ce să mai fac eu într-un videoclip? Și scrieți în comentarii să fac și challenge-uri. Numai acum m-am gândit. Oameni buni, iar am făcut din nou accident. Nici o grijă că nu ne trebuie să luăm roți. Da. Așa. Stați, nu vă temeți. Nu vă face nicio grijă, că David știe ce face. Așa. Și să lipim și ușa așa. Asta. Și cred că mi-a zburat ceva din motor. Nu știu ce e asta. Ce? Mi-a zburat ceva din motor. Mi-a căzut motorul. Și să mai repar. Așa. Gata, l-am reparat. Și ăsta ce e? Trebuie să-l bag undeva. Aici trebuie să-l bag. Așa. Așa și... Hai să mergem înapoi. Și scuzați ketchup-ul. Și dacă vezi, pot să fac și Roblox, Dana. Roblox. Dacă vezi, o să vedeți, fac un episod ce am eu pe... Cum se zice? Pe calculator. Sau dacă nu, face cu mașinuțe de jucărie. Dacă nu, încerc eu cumva să mă joc. Ziți pentru voi că vreau să am multe like-uri, că sunt începător. Și multe să cer un like, subscribe, clopoțel. Și nu uitați că aveți link-ul din descriere pentru orice calculatoare, mouse și chiar numai fără roată, nu te vă temeți. Nu mai am benzină. Băieți și fete, nu mai am benzină. Nu, ce să fac? Nu mai am benzină. Știi că încerc cumva să fac rost de benzină sau dacă nu îmi prind mașină.
Mai bine merg pe jos ca să... Și o să revenim când ajungem. Bun, oameni buni, am găsit o casă după 1000 de ani și am văzut că aici s-a scurtat drumul și e numai nisip și m-am decis să nu mergem pe acolo și... Nu, ce să mai zic? Să mergem să uităm. Pare o mașină acolo. Și chiar eu nu m-am întors, hei, nu m-am întors. Crowns. Bine, nu știu ce zic în engleză sau ce am zis. Ce fain e, ce tare. De aproape de unde am plecat noi, nu? Ce casă are motor în spate, cum simt eu? Că înainte numai când mă jucam eu, că m-am jucat acum la 6 ani, când aveam eu. Da, n-are motor în spate, are motor în față. Și dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și clopoțel și vedem data viitoare. Pa!